Nu știu unde am citit știrea, nu știu unde am văzut poza, dar mor de râs. Fiți atenți, cică, poetul George Bacovia a fost serios, a fost trist și în poza de mire. Deci știți poza aia, mire mireasă, Bacovia trist. Păi bă, tăți miris triști în ziua anunților când își fac poze. N-ați văzut ce măceau? Ce-a mai reușit aia? Miri, miresele zâmbesc, ele radiază. Li se fac 300 de mii de poze din toate unghiurile și nicio poză nu-i bună. Numai selfie-ul ăla făcut de ea. Ei, am ajuns cu bine pe 1 octombrie, prima zi din luna lui Brumărel. De ce zice Brumărel? Că mai avem o brumă de bani să ne plătim facturile. Urmează noiembrie, care e luna Brumar. De fapt, e luna Facturel. Noi acolo am belit-o cu toții. O brumă de cafea se găsește și în această ceașcă. Mulțumesc, mulțumesc. Rodvest, așa s-a numit donatorul care mi-a dat o cafea pe Buy Me a Coffee, și Andreea din Germania, cafele bune. Mulțumesc tare mult, nu degeaba. Chiar azi, pe 1 octombrie, sărbătorim Ziua Internațională a Cafelei. Deci, poftă bună la cafeluță și nu uitați, buymeacoffee.com/nicubendea. Să bem împreună și săptămânile viitoare. Se vede că e cafea. Cafea bună de Ziua Internațională a Cafelei. Și îmi scrie pe buymeacoffee.com/nicubendea. Îmi scrie Andreea Țipric din Germania. Zice, bă Nicule, că mi-a dat vineri cafea. Zice, la noi urmează alegerile în Germania. Plictis total. Noroc cu Congresul PNL. Noroc cu Congresul PNL, că acolo să-l urmărești, e o savoare. Congresul PNL chiar a fost o savoare la Romexpo, acolo, la 10-10 și ceva, toți candidații, toți delegații erau în față la taraba cu mici, pastramă și grătare. A? Greu. Veniți de pe nu știu unde, obosiți, oamenii s-au băgat la un mic, la Ludovic Orban a băut o cafea și 8 țigări, a spus, zice, eu mi-am pregătit micul dejun acasă, 200 de vodcă cu bulion. Deci, bă, cu mațul gol nu poți să faci alegeri în PNL. Că ați văzut și o doamnă din Statele Unite. A intrat în fast food și se închisese. Adică nu mai serveau, dar era deschis. Și când au zis, puneți aici o șaormă, un tacos, un nu știu ce, ei au zis, ne pare rău, dar am închis. Și ce au făcut? O scos pistolul, ce să-mi dea cineva ceva de mâncare. Păi nu, nu te pui cu mațul omului. Așa și liberalii s-au înghesuit acolo în față la Romexpo, la mici și la grătare. De ce? Nu era ciolan pentru toată lumea. Nu era ciolan pentru toată lumea, vă dați seama. Și apoi a fost show înăuntru. Rareș Bogdan, ca o cocotă nerujată, a strigat acolo, Câțu, Câțu, și într-adevăr, Câțu reales încă din primul congres. El a mulțumit tuturor și a spus că este mândrie să fim președintele PNL-ului și bă, gropare, felicitări, Câțu este pentru noi Veorica Dăncilă 2. Și ce a zis, zice, chiar dacă trecem de 6 la 1000 și după 18 nu se mai poate ieși, cei care au certificat verde pot să se plimbe noaptea. Noaptea ca urși, așa e Câțule. Cafea bună la mulți ani, cafegiilor de Ziua Internațională a Cafeluței, buymeacoffee.com/nicubendea. În USR treaba e și mai complicată. Ei au avut un tur de scrutin pentru alegerea președintelui și acum mai fac și turul 2. Ăștia atâta să tăt aleg până rămân 2. Și dacă rămâne 1, nu-s de acord să fie ăla președinte. Cioloș a luat-o pe arătură. În emisiunea Denise Erifai a precizat că el n-a făcut parte din misa, dar a făcut yoga. Yoga, a făcut yoga în studenție ca să-și găsească energiile, să-și găsească relaxarea. A spus că a fost și la o spirală acolo pe malul mării, dar a încercat să se integreze degeaba în absolut, că nu se poate integra în USR. Domnul Cioloș cu spirala a zis că acum nu mai face meditații, nu mai meditează. Fraiere, Iohannes din meditații a făcut 670 de case, tu nimic, a? Ai grijă. Acum nu știu ce spirală mai iese în ultimul timp lui Cioloș, dar poate din stilul ăsta de făcut spirală, să facă o spirală de ceapă din pericei și să intre cu ea în cartea recordurilor, că în politic, băi, eu nu înțeleg, uite, de exemplu, în Islanda. Islanda e prima țară din Europa care are în parlament mai multe femei decât bărbați. Îți dai seama, în Islanda numai femeile sunt în parlament, credeți că alea se ceartă, eventual pe ultimul model de pullover. Tu ce ai mai gătit, ce-ți face focă, ăla micul, nu știu ce. Trai nineacă în Parlamentul Islandei, unde sunt femeile în majoritate. Bărbații deștepți, merg la pescuit. Bine, în Islanda ai și unde să mergi la pescuit și ai și ce să prinzi. Dar aici, la noi, care bărbat care a ajuns în Parlament să duce la pescuit când s-a aprobat PNRR-ul?
29 de miliarde de euro de rezolvat în România. Vă dați seama, îi trec toate transpirațiile. Cum să facem să-i furăm pe toți? Păi da, nu faceți poduri, drumuri, șosele? Păi în următorul mandat, noi acum să... Hai, las-o încolo. Multe zile internaționale, internaționale serbăm azi. V-am zis de Ziua Internațională a Cafelei. Chiar solista și interpreta Carmen de la Sărceau a spus că un bărbat misterios i-a oferit 20.000 de euro pentru a o scoate și a o băga, pentru a o scoate în prima fază la un latte macchiato. Am 5 euro în latte macchiato, iar restul banilor o face ceva Carmen de la Sărceau, evident, în domeniul muzical, că astăzi e și Ziua Internațională a Muzicii. Domnul Klaus Iohannis, ce muzică? Concertele brandenburgice? Ceva metal? Nu. No. Și Sorinel Puștiu. Păi nu știți că a fost la New York și s-a întâlnit cu Sorinel Puștiu și și-a făcut poză. Așa de mare era Iohannis pe lângă Sorinel, de zici că Sorinel era Adrian Copilul Minune pe lângă Câțu. A văzut poza, nu? Dita mai Iohannis și Sorinel Puștiu. O să cânte hitul lui Sorinel Puștiu azi de Ziua Muzicii, domnul președinte. O să răsune la el acolo în vilă. Stau ca vulturul pe stâncă. A? Și nu-i nimeni în jurul meu sau cum sună versurile, că nu le știu eu nici pe toate manelele astea. Dar e cam mare asemănare între maneaua asta și situația președintelui. A cam rămas ca vulturul pe stâncă. Tot astăzi sărbătorim Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice. La mulți ani, dragi persoane vârstnice, cu ocazia asta Ilie Năstase a aflat că după 49 de ani Adidas nu-l mai sponsorizează. Adidas îi dădea 100, firma îi dădea 100.000 de euro pe an. Atât a fost deal-ul de la început, că i-a făcut el reclamă când juca tenis. Și după 42 de ani nu-i mai dau bani. Cum ar veni, Adidas i-a dat 3 Adidas, 2 în picioare și 1 în... Cam așa merge treaba. Tot astăzi sărbătorim o cafea să ciugulim. Ziua Mondială a Arhitectului. Sau cum se zice pe la noi, pe la Cluj, Ziua Dezvoltatorului Imobiliar care face bloce sau blocuri unde îl lasă domnul bloc. Adică peste tot. Și mai este astăzi Ziua Internațională a... Nu, Ziua Scafandrului Român. Acum suntem cu toții la apă, așa că la mulți ani, dragi români!